Și azi pe străzi de iarnă, și azi la ferestre ninse, Domnul Iisus coboară să bată la inimi închise. Și tu deschizi fereastra să vezi cum bate seara la inima ta. Și de atunci eu simt să te întreb care este al tău gând. Vei spune da sau vei spune nu, va trece iar pe lângă tine Crăciunul. Îl vei primi pe Iisus cadou, cum să spun cât este de bun, cum să spun cât este de bun. Vei spune da sau vei spune nu, va trece iar pe lângă tine Crăciunul. Îl vei primi pe Iisus cadou, cum să spun cât este de bun, cum să spun cât este de bun. Și azi pe străzi de iarnă, și azi la ferestre ninse, Domnul Iisus coboară să bată la inimi închise. Și tu deschizi fereastra și parcă fermecat asculți colinda mea. Și de atunci eu simt să te întreb care este al tău gând. Vei spune da sau vei spune nu, va trece iar pe lângă tine Crăciunul. Îl vei primi pe Iisus cadou, cum să spun cât este de bun, cum să spun cât este de bun. Vei spune da sau vei spune nu, va trece iar pe lângă tine Crăciunul. Îl vei primi pe Iisus cadou, cum să spun cât este de bun, cum să spun cât este de bun. Dar cum să spun cât este de bun. Oh, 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 oh. Ra, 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 ra. Cum să spun cât este de bun.